Bună dimineața, dragi prieteni, din nou. Așa, după cum v-am zis ieri, astăzi fiind în 7 martie 2021, așa, ieri v-am arătat pe meaningbase.cloud că aștept să ajung la suma de 0,00500.000 de Bitcoin ca să achiziționez un plan de minare și să beneficiez și eu de cei 0,0000200 de Bitcoin pe minut, 0,00144 de mii Bitcoin pe zi. Bun. Am minat non-stop, chiar dacă laptop a fost închis, am ajuns la suma de 0,0049510 și restul mai urcă. Așa, mai am un pic de așteptat. Pe la amiază preconez eu așa că o să mai fac un filmuleț care vi-l postez să vedem dacă se poate cumpăra măcar cu bitcoinii minați. Dar să vă arăt acum, probabil că despre Coinbase ați mai auzit și știți mai multe, dar începătorii lor le va fi de folos ce le voi spune. Așa, la insistențele unui prieten amic mi-am făcut și eu un cont pe Coinbase și am căutat joculețe prin care să poți să poți trimite banii din joculețe pe platformă, în monedă virtuală. Am găsit ceva, bine, plătesc puțin, la 15 bani, cel mai mult am urcat pe platformă în jur de 5-7 de bani în Bitcoin. Și aia după vreo 5 ore de joc. Bine, astea să te impulsioneze să cumperi cumva monedă, mă gândesc. Sau dacă nu ai ce face, sâmbătă și duminica, ăștia ce stau la bloc. Puneți mâna și jucați. Joculețe care generează Bitcoin. Sau Stellar, sau Littlecoin, sau ce mai este pe acolo. Ethereum. Sunt o grămadă de joculețe în Google Play. Așa, după ce mi-am făcut contul, m-am jucat și am început cu all. Deci aici era 0,0, am băgat 9 bani, am urcat. Care au urcat la 13 bani, am mai băgat ceva probabil și au ajuns la 29, 36, 48, etc. După aia de la 91 de bani am cumpărat moneda, am cumpărat-o pe bani reali, în valoare de 100 de lei. Cred că se cumpără de pe card, dar cumperi în euro. Așa, nu mai știu cât am băgat aici, vreo 10-20 de euro, ceva gen. Așa. Urmă aici mi-au scăzut un pic în jos, dar na, asta e fluctuația, ce să faci? Aici cred că am mai cumpărat în monedă de în jur de 6 euro maxim și a ajuns până la 194. După care i-am scos, că am avut nevoie de bani. Ce să facem? Apoi
am găsit aici că poți să câștigi criptomonede dacă vizionezi niște clipuri video cu prezentarea monedelor respective. Aici la Earth Crypto și după vizionare pe videoclip undeva la 1 minut îți dă $1. Aici am vizionat 3 videoclipuri și mi-a dat $3. Din aceea iarăși 3 videoclipuri de prezentare, după care trebuie, pe fiecare videoclip există un quiz și de acolo trebuie să bifezi ce ai, cum să zic, punctele principale care se axează pe videoclipul respectiv. Indiferent dacă îl prinzi din prima sau nu din prima, din a doua, din a treia, nu contează, vei primi $1. Așa, $3. Aici la fel, $3. Aici am primit $6, era 2 minute filmulețul și în urma găsirii quiz-ului îți dă $2. Total $6. Aici mai avem de așteptat că un videoclip încă e în așteptare. Sunt niște lecții de tranzacționare sau de nu știu ce, că eu nu prea le am cu engleza decât dacă folosesc Google Translate. Bun. Mergem înapoi. Deci după ce vizionați și faceți quiz-urile, la Stellar mi-a dat $10, la Bad Protocol mi-a dat 3, la Maker mi-a dat 6. M-am strâns undeva în jur de $200 din video. Eu zic că e ok. Dacă ar fi în fiecare zi. Doar că e numai o dată. Și unele nu sunt încă eligibile ca să, de exemplu, Filecoin ne spune aici că ne pare rău, dar nu puteți accesa lecțiile noastre încă. Așteptați până vor fi valabile. Ok. Așa, deci am făcut în jur de $200 pe care i-am tot convertit. Păi nu stau eu pe moneda care scade să-mi scadă valoarea câștigului, nu? N-are rost. Și am tot convertit. Aici view portfolio. Și mi-arată, cred că, toate tranzacțiile care le-am făcut. Că am cumpărat, că am vândut, că am... Mă rog, mi-arată o parte doar, că sunt cam multe să mi-arate toate. Aici sunt monedele virtuale, dar nu mai am decât Bitcoin în valoare de 1,84 lei și Bitcoin Cash în valoare de 3 bani. Așa. Aici am adăugat pe platformă Bitcoin dintr-un joc de pe telefon. Aici valoarea a fost de vreo 57 de bani, cred că. Așa. Aici am convertit
Am convertit Stellarul în Bitcoin. Sau nu, aici am convertit. Mă rog, tot aici am selectat, aici am convertit ceva de gen. Și aici maker-ul l-am convertit în Stellar, Stellarul în Bitcoin și tot așa, până am ajuns la veritabila sumă de 1 leu și 77 de bani pe Bitcoin, dar acum, dacă am mai urcat 10 bani, am 1 leu și 87 de bani. Bun. Așadar, dragi prieteni, începătorii care vor să-și facă cont pe Coinbase, nu aveți de pierdut nimic, doar de câștigat în primă fază, dar dacă vrei să îi lași acolo, nu pierzi nimic, pentru că sunt banii pentru care tu nu ai muncit, decât ți-ai pierdut un pic vremea pe internet. Și poate dați lovitura, cine știe, peste vreo 5, 6, 7, 10 ani, când monedele respective vor ajunge valoarea Bitcoinului de astăzi, o să fiți miliardari. Dar, na, fiecare acum cum crede că e bine pentru el. O zi faină, prieteni, și o duminică plăcută tuturor. Salutare!